Bine v-am găsit la interviurile de CNews. Sunt Valbul, cu discut cu Lavinia Betea, profesor universitar, psiholog. Lumea are tentația să-i spună istoric Lavinia Betea, pentru că de câteva decenii cu acest cormonește prin arhive, intervievează personaje care au însemnat ceva în istoria modernă a României, lămurind aspecte mai puțin cunoscute într-o perioadă extrem de grea, dură, puțin transparentă, anii comunismului în România. Ne vedem pentru că a fost reeditată o lucrare importantă, o carte de dialoguri cu Ștefan Andrei, ministru de externe, membru al CPEX-ului în 1989. Ștefan Andrei, cel care s-a aflat în vârful diplomației românești într-o perioadă destul de fastă, să spunem, în care însemna ceva pe scena geopolitică, geostrategică, la ONU, în relația între superputeri. Se afla și România, regimul Ceaușescu. Mi-ați făcut o prezentare, de fapt, eu ar trebui să reiau puțin, să dau câteva detalii despre noua ediție recent apărută la editura Corint. Este o carte de interviu care a apărut prima dată prin 2012 sau 2013 sub sigla holdingului Adevărul. A fost, de fapt, inițiativa lui Peter Imbre. Pe mine m-a apelat, ca să spun așa, Ștefan Andrei, după ce a apărut cartea mea de interviuri cu Corneliu Mănescu, propunându-mi să facem o carte de interviu. Eu zic că atunci, refuzând, am fost mai înțeleaptă decât dacă aș fi acceptat atunci. Pentru că atunci nu aveam o atât de bună cunoaștere a arhivelor, iar Ștefan Andrei, ca să mă exprim într-un termen de actualitate, era cotat drept unul dintre mari influențări, nu doar de la curtea lui Ceaușescu, ci cu niște foarte bune conexiuni datorită politicii externe a României din acea perioadă în lumea întreagă. Și avea un stil care te putea repede abate de la direcția pe care tu ai fi avut-o, și dacă nu erai cu picioarele bine proptite în pământ, te ducea mai puternic decât valul. Așa că atunci, fiind la Adevărul, conducând secția de istorie recentă a acelui ziar, în paralel cu activitatea mea universitară, de unde mi-au salariu predând psihologie, psihologie socială, psihologie politică, aceasta fiind de fapt calificarea mea, am acceptat, dar vorbeam de calificarea mea și mă amintesc acum că de fapt mi-am ratat doctoratul în istorie, că lucrând la aceste ziare, deși depășisem toate examenele cu brio și pentru un doctorat în istorie, n-am mai apucat să scriu teza despre strategiile de influență a lui Gheorghe Gheorghiu, deci aceasta ar fi fost teza mea în istorie. De fapt, până la urmă, eu cred că acum doctoratul fiind un fel de certificat că ești abilitat pentru cercetare, nu un certificat, cum era înainte, că ești un expert în domeniul respectiv, nu contează, deși sunt foarte mulți tineri care fac colecții de facultăți, colecții de diplome, colecții de doctorate. Sigur, acum, în era podcasturilor în care stau doi pe scaun și vorbesc, sau jurnaliștii îl întreabă pe Virgil Măgureanu cine sunteți dumneavoastră, la ieșirea din Palatul Cotroceni, da, nu știu nici măcar cu cine vorbesc, dar aminte ce s-a petrecut în urmă cu 10-20 de ani. E cu atât mai
important abordarea, să faci un interviu cu după o solidă documentare, să știi, spunea Dumitru Tinu, unul din jurnaliștii importanți ai țării, să nu pui, le dădea celor mai tineri din redacție sfatul să nu pui niciodată întrebarea la care nu știi răspunsul unui demnitar, unui... Și da și nu. Vedeți, dacă vorbim despre metodă... El se referea la anchete, la investigații jurnalistice, se referea la aceste curse de scurtă durată pe care le parcurge gazetarul. Însă aici, rămânând tot în termeni sportivi, aș spune că e vorba de un maraton. Și dacă vreți să vorbim despre metodologie, pe mine m-a ajutat foarte mult această specializare în psihologie, unde interviurile pe care le-am făcut sunt construite după metoda adecvată recomandată cercetătorului. Prima dată când au apărut interviurile acestea ca metodă științifică de investigare a practicilor unei comunități în antropologie, în sociologie, în psihologie, se folosesc în psihanaliză, în consiliere, în orice tip de terapie, este recomandat, mă refer la antropologi, la cei care vor să descrie un stil de viață, ceea ce fac și eu prin intermediul unui personaj, descriu o epocă, li se recomandă să trăiască cu comunitatea respectivă. Levi-Strauss este un maestru în această direcție. Și nici măcar să nu spună că au de gând să desfășoare un alt tip de muncă, ci efectiv să se contopească cu activitățile lor, să nu-și exprime nici elogiile la adresa lor, nici criticile. Eu veneam din regimul comunist și mergeam cumva pe urma propriilor mele întrebări. Prima dintre ele, n-am fost lăsată să fiu mamă. Nu doar eu, toată generația mea. Gândiți-vă ce a însemnat să naști un copil, că erau interzise avorturile la cerere, era un delict ca să comercializezi anticoncepționale, iar noi în facultate eram niște persoane adulte în vârsta recomandată pentru a avea copii și evident că aveai copii, ca și în fabrică, de fapt, cele care lucrau în fabrică. Era un concediu, dacă spui astăzi celor care, zi și nostalgici, eu nu sunt o simpatizantă a termenului, pentru că are cu totul alte motivații vorbirea datorită căreia sunt etichetați nostalgici. Ei, întorcându-mă, un concediu maternal de 3 luni în ansamblu, după care tu trebuia să-ți dai copilul la bunici, asta era situația fericită, deci erai total privată în cazul unei femei, în paranteză fie spus, nu cred că bărbații normali care au instinctul acesta al paternității suferă mai puțin când își dau copiii în altă parte și ți s-a interzis în pofida legislației din România, Constituției în primul rând, care spunea că partidul, statul apără familia, să fii împreună cu soțul tău. Erai despărțit și nu doar eu, toți colegii mei de facultate eram de fapt niște sacrificați. Și am plecat. Întotdeauna există o da, trebuia să mergi la locul de muncă. În anii 80 nu aveai posibilitatea. Vedeți, se vorbește acum despre vânzarea evreilor și despre vânzarea germanilor. Sunt niște termeni improprii și total jignitori pentru etnicii evrei și etnicii germani care au plecat, pentru că lor li s-a cerut taxa de școlarizare, în primul rând. Ori și noi eram amenințați la fel. Am avut bursă în facultate, ți se spunea că dacă vei renunța la postul unde ai fost trimis sau te duci să te angajezi în altă parte, aș fi vrut să fiu femeie de serviciu, trebuie să returnezi statului bursa. Nu știu dacă se petrecea chiar așa, dar asta ni se spunea, exact cum le se spunea fetelor din Naționala de Gimnastică a României. Acum am aflat și eu că în momentul în care vor abandona
unele au vrut chiar să se sinucidă datorită acelui regim, li se spunea că părinților li se vor imputa toate cheltuielile făcute cu instruirea lor, niște cheltuieli care depășeau posibilitățile lor de plată. E bine să se știe aceste lucruri pentru că eu, lucrând cu generația tânără, mă lovesc, nu odată, de percepția greșită pe care ei o au. Pentru ei este foarte simplu să ducă să se înscrie la o facultate. Facultățile din România au mai multe locuri disponibile pentru studenți decât potențial studenți, adică oferta este mai mare decât însăși cererea. Pentru ei este foarte simplu să ducă să înscrie, nu li se cere să frecventeze. Plățile, acum degeaba vorbim de universități cu plată și de stat, pentru că toate universitățile de stat au linii cu plată, ceea ce înseamnă că sunt simultan private și că nivelul învățământului a scăzut foarte mult. Ei au senzația că așa ne-am înscris și noi la facultate, ori conform statisticilor, procentul celor care dintr-o generație care ajungeau în învățământul superior era de 1 la 30. 1 la 30 la nivelul învățământului obligatoriu. Au senzația că terminai, că ți se dădea postul pe care tu ți-l doreai, că era listă guvernamentală, nu? De ei nu-și pun problema ce era pe acea listă guvernamentală. În cazul nostru, trei sferturi erau sate din Moldova și din sudul țării. În ideea apropierii sau identificării chiar similarității dintre condițiile din mediul rural și cele din mediul urban, erai trimis într-un fel de domiciliu obligatoriu, trebuia să-ți faci buletin de localitatea respectivă, pentru că altfel tu nu-ți primeai în anii 80 rația. N-aud pe nimeni vorbind de asta, vorbesc unii de case de comenzi doar, și mai cred că primea imediat locuință. Nu m-ar crede nimeni dacă ar spune că m-am dus la Reghin cu un geamantan și am dormit 2 săptămâni de zile pe ciment, pe hainele mele din geamantan, împreună cu o altă colegă, și avea media de repartiție peste 9,70. Deci aceasta însemna acel timp, care dispunea de individ în zisul folos al comunității, însă care era interesul comunității de vreme ce doi oameni îl stabileau în anii 80, Nicolae și cu Elena Ceaușescu? Să ne concentrăm puțin pe, să spunem, cariera, ascensiunea lui Ștefan Andrei. Se spune Machiavelli din carte, am observat într-un pasaj că el îi referea acest titlu lui Ceaușescu sau această abilitate. Dați-mi voie să vă corectez ușor că sunt nuanțe și când citești ești atent la eveniment. Am aflat că era poreclit Machiavelli de la ultimul nostru ministru de externe, Ion Stoian. Și când i-am spus lui Ștefan Andrei, știți, mi s-a spus că în cercul acela al puterii erați poreclit Machiavelli, nu i-a displăcut, știa. Stoian îmi spunea că era poreclit Machiavelli datorită capacității lui de influență. Era unul dintre puținii care reușea să-l influențeze pe Ceaușescu. De fapt, îi venea și mai simplu decât unuia care ar fi răspuns de economie și de industrie, unde erau niște date certe în raport cu planul, pe când el venea ca un fel de stăpân la rândul pe o curte a secretelor, care era centrala diplomatică de la București, care și-a adunat datele de la ambasadele răspândite peste tot în lume. Lui Ceaușescu ar fi fost cam greu să controleze, deși Ceaușescu s-a folosit într-una de aceste mecanisme de a-i controla pe unii prin intermediul altora, spre exemplu instituțiile de stat care erau duplate la nivelul Comitetului Central de secțiile Comitetului Central care răspundeau de aceleași chestiuni. Însă Ștefan Andrei mi-a spus, zice, am învățat în bună parte aceste idei de la Ceaușescu, cum poți să îți influențezi într-o anumită direcție interlocutorul. Spre exemplu, spune el, aveam grijă ca la fiecare întâlnire cu el să am
un inventar al chestiunilor, dar să încep întotdeauna în față, le pun pe cele, pe veștile bune, zisele vești bune, ca să-l bine dispun. După ce îi creai această stare de spirit, puteai să treci mai departe și să-i spui lucrurile mai neplăcute. Dacă începeai cu cele neplăcute, degeaba mai veneai cu vești bune. Avea mare grijă, spune, a fost principalul partener de șah al lui Ceaușescu, avea grijă să-l lasă câștige, ca să bine să-l bine dispun. Jucau șah în timpul, jucau șah la Zagov, jucau la Club Bazin seara, jucau șah în timpul călătoriilor în străinătate, pe avion sau la reședințele unde erau cazați. Avea mare grijă când îl vedeam bine dispus să exprim vreo cerere despre vreun turneu în străinătate a unei trupe de teatru, despre plecarea cuiva la conferințe și așa mai departe. Și apoi sigur că îl ajutau și anumite date din personalitatea sa și un anumit stil de comunicare. Era foarte greu să comunici cu el, în sensul că și acest stil l-a avut și ca diplomat și îmi imaginez ce dificil va fi fost și pentru partenerii lui, care veneau cu o agendă de lucru bine pregătită de subalterni, mai ales cei din Occident, cei din America, erau într-un alt rulaj decât era Ștefan Andrei. Putem presupune că el, începându-și cariera ca și gazetar în secția de relații externe la Scânteia Tineretului, trecând apoi la UTC, unde a răspuns de problemele tineretului, de probleme externe, pe linie de studenți, unde a răspuns de probleme externe, în secția CC-ului, unde a fost la fel un... El era pionul principal, nu Gizela Voș, la relații internaționale, cunoștea foarte bine și personajele în decursul atâtor zeci de ani, cunoștea foarte bine dinamica schimbărilor care s-au produs și sigur dinamica paradigmelor în care aceștia gândeau și a intereselor, și această cultură diplomatică foarte bogată, corelată cu o cultură generală bogată, dacă ne uităm astăzi la politicienii noștri, să spunem, în zadar vorbesc denigrator despre cei de dinainte de 89, că aveau școli de partid. Însă înainte de 89, un criteriu de promovare era și acela cum îți îmbogățești, să folosesc termenul vechi, cultura generală. Trebuia, în începuturile tale de activist, să frecventezi biblioteca, să mergi la teatru, să mergi la cinema, să citești. Adică trebuia să se vadă Ceaușescu când l-a schimbat pe Apostol. L-a schimbat cu motivația în cadrul adunării Comitetului Central. A spus, temperându-l pe Dăscălescu, deși conveniseră împreună și Dăscălescu nu făcuse altceva, care era prim secretar la Calați, cred că, decât să respecte ceea ce convenise cu Ceaușescu, adică să se plângă de Apostol, care a fost contracandidatul lui Ceaușescu la putere, și asta îmi spune Ștefan Andrei în carte. Când Dăscălescu-l critică, vine tovarășul deputat Apostol în circumscripție, face chefuri, tovarășului Apostol nu-i displac nici femeile, nu-i displace nici alcoolul. Ceaușescu ascultă, dă din cap și la urmă spune el, perfid, și noi ne mai distrăm din când în când și nouă ne mai place un pahar din când în când. Partea proastă este că tovarășul Apostol nu citește. Tovarășul Apostol a uitat că trebuie să fie într-o continuă cursă de dezvoltare a culturii politice și a culturii generale. E, vedeți, n-ar fi rău dacă s-ar mai opera, s-ar mai prelua din grila de dinainte câte ceva, și dacă se mai pune întrebarea și ce cultură politică de ansamblu, nu doar aceea că parcurg pe internet știrile, au aleșii noștri de astăzi, care sunt chiar aleși. Vin aceste
destăinuiri în completarea datelor pe care le-ați strâns din arhive, le-ați publicat în autobiografia tovarășului și a tovarășei, unde demonstrați pas cu pas, să spunem, după formulă de azi, cum a acaparat Ceaușescu puterea prin astfel de manevre. Și ce mi-a atras atenția e că el continua strategia lui Gheorghe Gheorghiu, deci, a învățat de la Gheorghe Gheorghiu, îl punea pe unul să atace în birou politic sau în CPX cu care era înțeles, îi folosea pe cei mai vulnerabili ca să îi aibă la mână, îi avansa, ca să îi țină. Toți erau vulnerabili, toți erau vulnerabili și de fapt Ceaușescu învățase în bună parte de la Bodnăraș că aceste vulnerabilități sunt bune de speculat, îi fac pe oameni mai fideli. Să nu uităm că în acel regim comunist puterea însemna altceva decât în zilele noastre. În zilele noastre, un om care ajunge într-o anumită funcție are mare grijă să beneficieze, gândindu-se la viitor, de pe urma acestei funcții, adică își cumpără niște terenuri, află mai devreme, să spunem că totul este cinstit. Lucru care îl departajează oricum de omul de rând este accesul la informații. El poate să afle mult mai repede că e vorba de o vânzare profitabilă pentru el. Are grijă să-și investească banii, nimeni nu interzice să cumpere nu știu câte imobile, nimeni nu interzice să aibă niște relații, să creeze un grup de relații în cercurile celor care fac afaceri și chiar să treacă mai departe cum fac unii dintre cei care au avut funcții în Serviciul Român de Informații. În zilele noastre. Atunci însă lucrurile stăteau altfel. Însuși Ceaușescu trăia în reședințele în care erau lui destinate și erau multe, totul avea număr de inventar. Nu putea să facă nici cumpărături de imobile, nici plasamente financiare. Povestea asta care plasate conturi în străinătate, să știți că s-a spus, este preluată din recuzita succesorilor. La fel s-a spus despre fica lui Stalin, care atunci când a emigrat din Uniunea Sovietică și a plecat tocmai în hulita America, de fapt a cerut azil ambasadei americane, azil politic în India, și au scos-o din India, au făcut o escală în Italia. În Italia, ca să nu strice relațiile cu Uniunea Sovietică, li s-a cerut ofițerului care o însoțea, ofițerului CIA, să părăsească Italia cât mai devreme. Au primit o durată de sejur în Elveția până când s-au făcut aranjamentele necesare și după aceea presa americană, și nu doar presa americană, a urlat că de fapt a fost în Elveția ca să ridice cei 300 de milioane de dolari care fuseseră acolo depuși de Stalin. La fel cum s-a spus după moartea lui Ceaușescu, că ar fi avut conturi în străinătate. Nu avea de ce, pentru că aici avea totul. Deci, practic, sigur că avea totul. Sute de case în care nu stătea nimeni era, se simte o frustrare în era vocea lui Ștefan Andrei. Era interzis până la urmă. Chiar povestește o scenă picantă când se duce într-o excursie în Delta, ceaușiștii stăteau în vila de protocol și el s-a dus într-o casă pescărească la mânca, bea cu pescarii. Pescarii și l-a reclamat pățan la turnat, să zicem, și a venit Ceaușesca să vadă cum stă și unde stă. Ei, faptul că ei aveau pretenția ca toți să stea împreună cu ei ținea de o altă caracteristică a grupului de putere și implicit a ceaușeștilor. Era, nu știu dacă ei știau, era o metodă copiată de la Curtea Regilor Franței. Când s-a făcut Versailles, să ții curtenii aproape, să nu poată să-i controlezi. Da, să-i controlezi.
Și ceaușeștii au exercitat un control formidabil asupra acestor curteni prin aceea că ea, care răspundea de cadre, era șefa secției de cadre, nu puteai să urci în funcție și tot ea era cea care dicta eliberările din funcții fără acordul ei. Ceea ce făcuse înainte Ceaușescu pe vremea lui Dej, doar că dacă, cum o spune și Ștefan Andrei, dacă Nicolae Ceaușescu putea să aibă niște îndoieli în privința lui Dej că va aproba sau nu propunerile lui, Elena Ceaușescu nu mai avea niciun fel de îndoieli. Ba, dacă unul dintre subalternii direcția lui Ceaușescu îndrăznea să spună altceva sau să o contrazică pe ea, devenea foarte vehementă în privința aceasta, sunt cu toții de acord, era un fel de mahalagioaică, soție certăreață, o femeie bârfitoare care avea grijă să-l ia pe acel demnitar, cum îți permiți să spui în fața tovarășului că eu n-am dreptate sau ce, de unde știi tu ce vorbesc eu cu tovarășul când nu sunteți voi? Iar Ștefan Andrei povestește un lucru absolut uluitor, când el și cu Burtică, cu care intrase într-o relație de amiciție și mai aveau în tripletă și pe Dumitru Popescu, după spusele lui Ștefan Andrei, deci trei capete luminate în opinia lui Ștefan Andrei, se duc la Ceaușescu după ce au parte de niște controverse, una spunea tovarăș și alta spune el, se duc la Ceaușescu și îl întreabă, el și cu Burtică, tașul Ceaușescu, ce ne facem noi? Ceva foarte voalat, de cine ascultăm? Ce spune tovarășa, ce spuneți dumneavoastră? La care Ceaușescu se îmbățoșează și spune, să fie foarte clar, tovarășa sunt eu și eu sunt tovarășa. De unde și cu acest argument reprezentarea pe care eu o am asupra acestei puteri a ceaușeștilor este una de Ianus cu două capete, este o putere duală, de fapt, în care ei de fapt funcționau aproape pe principiul vaselor comunicante, Ceaușescu și cu Elena Ceaușescu. Dar revenind la Ștefan Andrei, când vorbim despre el, când vorbim despre principalul resort pe care l-a condus, relațiile externe. Până acolo intrăm imediat mai apropo de proprietate, de ce ați spus, e o scenă povestită de Ștefan Andrei, un dialog cu Zhivkov. Era șeful comuniștilor bulgari și Zhivkov îl contra pe Ceaușescu într-un fel, ce, dom'le, noi îi lăsăm să aibă proprietăți personale. Ce, uite, e foarte bine că cei care urmau după el, următorii doi lideri din Bulgaria, ce, și-au făcut case la munte, în satele natale, ce, foarte bine când dorești la pensie să duc acolo, stă fiecare în casa lui, nu stau în Sofia să mă bârfească, să comploteze. Zhivkov era mai... Nu doar Zhivkov, era modelul sovietic în care aveau o dacia, o casă de vacanță, cum ar veni, în apropierea Moscovei, și unde erau lăsați până în perestroica, ei n-au putut să-și o cumpere nici în Uniunea Sovietică, deci Zhivkov a fost mai maleabil, dar era și foarte motivant pentru om. Gândiți-vă că prin anii 70 a început exodul fiilor de nomenclaturiști în străinătate. Ce se întâmpla cu ei? Crescuseră în acele reședințe unde aveau personal. Li se punea masa, se lua masa, exista un bucătar, o bucătăreasă, dacă nu aveau bucătar și bucătăreasă, își comandau mâncarea direct la gospodăria al de partid, era singurul catering din România, ca să spun așa, și le venea gata, gătită. Nu spălau, nu călcau, nu făceau curățenie, aveau niște parcuri în jur, aveau paznic, aveau șofer, mașină de serviciu, beneficiau de a părinților.
În 1946, Stalin a dat un ordin conform căruia aparținătorii aceștia, odată ce ajungeau adulți, trebuiau să părăsească aceste reședințe. Și la noi, dacă nu le părăseau, trebuiau să locuiască în reședința respectivă cu părinții lor, cum a făcut fata lui Răutu, care a părăsit cuibul acela din primăverii în 22 decembrie și după aceea a ajuns ea să selecteze tinerii care sunt trimiși să învețe democrația în străinătate ca demnă succesoare a tatălui care îi selectase pentru Moscova. Doar la noi pot să se întâmple astfel de transformări, ca să spun așa. Ei emigrau. De ce emigrau? Erau incapabili să coboare printre muritorii de rând, să se urce mijloacele de transport în comun sau să-și conducă ei mașina sau să aibă o viață obișnuită. Foarte bine pregătiți, aveau parte de meditatori, aveau niște diplome superioare. Vă amintiți că acordurile încheiate de România cu Israelul și cu Germania era recunoașterea studiilor celor care le făcuseră aici în contul plăților. Și noi am fi vrut să plecăm dacă ni s-ar fi dat voie. În contul plăților pe care... Etnicilor care au emigrat. Da. Lor li se recunoșteau diplomele din România. Și copiii aceștia, de suspuși care emigrau, mai ales de etnie evreiască, via Israel, aveau studiile recunoscute, contau ca niște cadre foarte bine pregătite în penuria de specialiști a unui stat nou înființat, cum a fost Israelul, și au plecat. Și de ce au și plecat? Pentru că ei nu se puteau aștepta la moșteniri. În afară de bijuteriile pe care le cumpăraseră părinții, pe vremurile anii 50-60, că după aceea nici aurul nu mai puteai să-l cumperi cum voiai, sau obiectele scumpe, mobilier, dar nici acelea nu le puteau duce, practic ei nu aveau viitor. Pe când acolo viitorul se arăta mult mai generos cu ei decât s-ar fi arătat aici, că din pensia părinților nu mai era atât de... Deci, practic, faptul că n-a supraviețuit comunismul pentru că nu se putea transfera titlul nobiliar, nomenclatura, proprietatea. Nu, aceasta este o explicație pentru de ce pentru nomenclatură. Comunismul n-a supraviețuit, și eu spun cu toată certitudinea, pentru că este o utopie care vizează schimbarea naturii umane. Deci utopia aceasta care spune vom trăi ca frații pe pământ, pentru că idealul comunist, acesta era. Noi n-am trăit în comunism. Noi am trăit în tranziția socialistă. Spunea vom trăi ca frații, nu vom avea proprietate privată, ni se va cere să lucrăm după posibilități și vom avea după trebuințe. Păi, da, și unul avea acces la 300 de vile de protocol și terenul de vânătoare și avea, așa mai departe, altul avea voie să ducă la sovată. Iar Jivkov îi spune lui Ceaușescu, de ce nu există un fel de stratificare socială. Deci, dacă unul face o invenție, o inovație care ne aduce milioane, de ce să nu-i dau 20-25 de salarii? Să mă uit! De ce să mă uit la 20-25 de salarii? Pentru că Ceaușescu plătea infim aceste... Să nu uităm că... Realizări. Jivkov spunea aceste lucruri achiesând la perestroica. În anii 80 și a doua jumătate a anilor 80 și perestroica trecuse la valorizarea intelectualității tehnice și nu doar a creatorilor. Creatorii aceștia fiind considerați și experții, purtătorii de progres. Într-un fel era ceea ce se întâmplase și în reformele din China, în care experții au fost valorizați superior roșilor, activiștilor. Este o cheie a progresului care s-a întâmplat în China. Vedeți că în Uniunea Sovietică n-a avut câștig de cauză și sigur că explicațiile sunt multe. Ceaușescu rămăsese singurul în dogmă
Și vedeți și povestea aceasta pe care el pedala atât de mult. Eu sunt unul dintre oamenii care știu ideologie, pentru că eu inițial am terminat facultatea de filozofie, secundar istorie, cu specializare în psihologie. Cei care fac istoria acum fac oarecumva o istorie a evenimentului, deși în ultima perioadă s-au introdus și o anumită democratizare care vizează cotidianul omului de rând. Însă omit partea de ideologie. Ori ideologia este o componentă foarte, foarte importantă în analiza pe care o faci. De aceea eu și spun cu toată certitudinea, făcând apel tocmai, bazându-mă pe ideologie, că n-are nicio șansă de izbândă comunismul, acest rai al omului pe pământ, pentru că natura noastră umană, deosebită de cea a animalului, după piramida trebuințelor a lui Maslow, ne împinge într-una către autodezvoltare. Noi suntem într-una nemulțumiți cu ceea ce avem. Vrem să avem într-una mai mult și mai mult. Acesta este, dacă vreți, combustia progresului omenirii și în același timp este rău care te duce la psiholog, care dă depresie, care duce la conflicte, la tulburări, la continua măcinare între chiar membrii aceleiași familii. Erau nemulțumiri și sub la vârful regimului, cârtel mai degrabă decât nemulțumiri, mai discutau între ei, și mă gândesc din după ce am citit cartea, poate erau îngrijorați pentru soarta personală, nu așa că merge prost societatea, nu reușeau să le exprime. Adică mai vorbeau pe holuri, mai îi spuneau un altuia, mă, ce ne facem, ce o să ne facem cu asta când a venit în 78 Ceaușesca. 74 a venit la secția de cadre, în 72 a intrat în CC. Așa, și atunci spun, doi, ce o să ne facem cu ea? Întâi își dau seama, cârteli de-astea mici, discuții pe culoare. Nu prea puteau să cârtească, pentru că, așa cum v-am spus, Ceaușescu îi obliga să stea acasă după orele de serviciu. Eu am avut și agenda Elenei Ceaușescu. Nu aveau timp, nu aveau cum să se întâlnească. Nu puteau să se întâlnească. Ei, după orele de serviciu, în 89, spre exemplu, ceaușeștii părăseau sediu, mâncau la amiază în sediu, părăseau sediu puterii pe la 6-7 după masa. Cinau acasă, atunci plecau și demnitare acasă. Cinau acasă și după aceea, aghiotantul lor ridica telefonul, că suna pe telefonul special, sunteți invitat la Club Bazin în această seară, la ora 8, să spunem, cu soție sau fără soție, să specifica. Deci omul respectiv nu putea să-și facă niciun fel de program, nici el, nici soția. Nu putea nici să aibă invitația acasă, nici să meargă în vizită, nici cu rudele să întâlnească, nici prieteni să aibă, nici cu alți demnitari. Când ajungea la Club Bazin, îi bloca Ceaușescu cu ea până către miezul nopții, de fapt acolo se discutau chestiunile în cadrul informal. A doua zi o luau de la capăt, la ora 8 trebuiau să fie în sediu, la sfârșit de săptămână erau apelați să meargă la Snagov, iarna să meargă la Predeal, vara să meargă incorpore cu nevestele, cu copiii la Neptun. Prin urmare, nu prea puteau, și aceasta a fost o strategie. Și trebuie să o luăm în calcul când ne spunem de ce la noi nu s-a format un grup care să-l dea la o parte pe Ceaușescu sau de ce reacția aceea din decembrie 89, când Ceaușescu s-a ridicat și a vrut să plece și a zis găsiți-vă pe altcineva, ei nu s-au solidarizat 2-3 să fi zis da, dacă vreți să plecați, mergeți liniștit,
trăiau eu până când se întrunește, nu știu cine se urma să se întrunească. Un element de culoare, Ceaușescu dormea la prânz. Și chiar când merge în Crimea să întâlnească cu Brejnev, erau convocați. Da, povestește Ștefan Andrei. Povestește că lua avionul, dormea înainte de întâlnire sau când ajungea acolo. Era pauza de masă și spune, și nu doar Ștefan Andrei o spune, ar fi preferat, dacă pauza de masă era scurtă, să renunțe la masă și să se odihnească. Acesta era bioritmul lui. Și eu am colegi care spun, după masă avem nevoie de un somn revigorant, fie de o jumătate de, fie și de o jumătate de ceas. Și este, nu mânca, zice Ștefan, da. Nu mânca în Rusia, și aducea, nu resese, mă rog, se temea de otrăvire. Radiații, de otrăvire. Măsurau. Nu mâncau în genere nicăieri, de fapt. Acum, câte informații apar în rubricile acestea mondene, prințesa Diana a devenit un fel de simbol, despre ea se scriu tot felul, de conspirații. Printre altele, că mânca de fiecare dată înaintea unei petreceri și nu doar ea. De ce? Pentru că la aceste petreceri, la dineuri, observați pozele de la întâlnirile din străinătate. Deci, stă, să spunem, Ceaușescu aici, stă dincolo Brejnev, zicem. Translatorul este în spatele fiecăruia dintre ei. Ei vorbesc. Se creează deosebit vorbirii noastre acea pauză de traducere. Ceaușescu, când e vorba de Rusia, este într-una atent, știe ceva rusește. I-am cunoscut și pe translatorii lui și mi-au povestit cum decurgeau lucrurile. Era extraordinar de atent, mai ales la translatorul rus, la cuvinte, să nu cumva să schimbe ceva. Prin urmare, ei nu puteau să se concentreze pe mâncare, lăsând la o parte fotografică în lumea comunistă. Nu ți intra fotograful să te pozeze când vrei, dar în cealaltă lume, da? Ce te făceai? Ce să făcea Ceaușescu surprins într-o mișcare din asta cu furculița și cu un dinte dezgolit sau la expectanțele sale de imagine? Mergea și apoi, dacă e vorba de Africa, Africa a devenit anumite zone din Africa au devenit destinații turistice foarte recent. Foarte recent. Nu erau pregătiți cu cerințele de igienă, cu stilul nostru de alimentație, cu stilul european. Riscai în orice moment să te îmbolnăvești și vedeți, se spune despre unul dintre iubiții Zoe Ceaușescu că ar fi fost anume trimis nu știu pe unde și că a murit de o boală tropicală. Într-adevăr, era un ziarist de la Lumea care s-a dus la Rabat, în Maroc, a profitat să meargă și într-o altă țară africană și s-a întors bolnav. Am cunoscut și eu. Sunt prezentate de Ștefan Andrei și aberații din acea epocă. De exemplu, forța Ceaușescu exportul de tractoare. Francezii cumpărau pentru Africa, pentru alte pentru terenurile care pentru necesitau și zice, nu aveau piese de schimb și zice, noi nu vă mai cumpărăm dacă nu ne dați piese de schimb și atunci sună în țară Ceaușescu al cum îi dă cu flit, așa, și până la urmă îl ceartă pe el că de ce îi aduce, în loc să munciți voi să vă rezolvați problemele, îl încărcați pe tovarășul cu probleme. Deci era un refuz al realității, nu dorea să mai era un refuz al realității. Ce se întâmplă cu adevărat? Ceaușescu în acest mediu toxic al puterii în care a trăit atât de mulți ani, a pierdut simțul realității. Se agățase de ideea care devenise obsesie pentru el a creșterilor economice, a unui continuu progres într-un ritm
tot mai mare și mai mare. Și atunci vin cifrele de plan, cifrele lui de plan, care vizează an de an o producție tot mai mare de tractoare, o producție tot mai mare de, eu știu, metraje, o producție tot mai mare de blocuri, de apartamente și așa mai departe, construite, făcute cu tot mai puțină materie primă, cu reducerea cheltuielilor. Nu știu dacă dumneavoastră vă amintiți, dar era un leitmotiv aceasta cu economia în anii 80. Nu este interesat. Nu este interesat de piese de schimb. Remarc că în acel moment că punea accentul pe control, pe pedepse și control, nu pe motivarea oamenilor. Cred că și în discuția cu Jivco se face remarca. Bun, este un retur la Lenin. Dacă veți citi la Marx și la Engels, Marx și cu Engels, când au proiectat viitorul, se aflau la jumătatea secolului XIX. Manifestul Partidului Comunist apare în 1848. Atunci debuta, se extindea prima revoluție industrială și mai departe preia Lenin ideile lor, pentru că sunt niște schițe doar, și proiectează o societate unde până și bucătăresele pot să conducă statul. Este o sintagmă celebră aceasta, pentru că spune toate operațiile vor fi simple, se bazează pe cele patru operații aritmetice, pe organizare, planificare și control. De aceea se creează atât de multe comisii de control, în final Comisia de Control a Oamenilor Muncii, Ștefan Andrei, după ce este debarcat din postul de ministru de externe, ajunge președintele Comisiei de Control Muncitoresc 2 ani de zile și apoi ajunge prim vicepreședinte al guvernului, unde se ocupă de chestiunile de export. De comerț exterior. El este cel care supervizează la nivelul conducerii de partid. Îl testa, uite domnule, l-am dat la munca de jos și nu s-a supărat, îl reevaluăm, cum spunea Băsescu. Avea o noimă strategie asta sau pur și simplu la întâmplare? Avea, era tot o politică a lui Ceaușescu, aceea de rotația cadrelor, dar atenție, și aici este un retur falsificat la ideologie. Terminând utopia lui Marx, Engels, Lenin cu supravegherea și controlul, ei proiectau conducerea societății prin rotație. Într-o zi, zice Marx cu Engels, omul va fi culegător, în altă zi, gândindu-se la societatea primitivă, sigur că ei nu se gândeau că ne întoarcem la utilul societății primitive, adică... Rotația asta avea scop să nu prindă rădăcini, sigur, să nu aibă, sigur, rețele, Ceaușescu, conexiuni cu oamenii din domeniul respectiv. Îi rotea și să nu aibă, să nu-și creeze clanuri, să nu creeze rețele, așa cum se întâmplase în perioada lui Brejnev, în Uniunea Sovietică, când însăși fiica lui Brejnev era implicată într-o rețea de vânzare de diamante pe piața internațională. Cum se întâmplă azi, așa numite baroni locali. Sigur că da. Cum se întâmplă la noi. Îi rotea pe principiu că să fii activist de partid, așa cum a fost el din start, ești capabil să conduci orice, pentru că totul rezidă în organizare și control. Acum, eu, dacă facem o trimitere la lumea de astăzi, nu vi se pare că ne-am întors acolo când ministrul al sănătății sau ministrul al învățământului apare un om care n-a fost la catedră, care nu știe, n-are nici măcar calificare? Să rămânem în final, să ne întoarcem la politica externă. Veniți cu documente în carte și din URSS, stenogramele, ce îi spunea Brejnev lui Ceaușescu, ce îi reproșea de fapt, precizați acolo că Rusia, URSS-ul, dădea 15 milioane de tone de petrol Bulgariei, Germaniei 12, Bulgariei, și noi care avem capacități de producție de 33 de milioane, nouă nu ne dădea nimic. Supărat de politica față de China, de
nealinierea în cadrul tratatului de la Varșovia. Bun, pe de o parte se ridică problema, de ce a construit 33 de milioane de tone dacă România producea 9? Să știți că a fost, la începuturi, a fost indicația lui Stalin. Să construim Nu să construim atât, să ne bazăm, adică să dezvoltăm această industrie petrolieră. Locurile de unde venea Stalin, și Stalin a început ca activist în zona Baku, deci partea aceea din Azerbaidjan și Georgia, unde existau rafinării cu tehnologie americană, și la noi exista tot tehnologie americană în perioada interbelică. Deci noi aveam socialismul acesta, când s-a făcut naționalizarea și s-a mers pe planurile de dezvoltare ale țării, planuri anuale întâi, apoi planuri cincinale, care erau aprobate la Moscova. La început noi eram plătitori de despăgubiri de război. Noi am dezvoltat această industrie petrochimică, aflându-ne și în interiorul Caerului. Caerul care presupunea o cooperare și, știți, chiar o specializare. Pe care deja a refuzat-o pentru că Ceaușescu a mers... Și datorită relațiilor pe care el le avea în Orientul Apropiat și a prieteniei cu șahul Iranului, a dezvoltat această industrie mult peste capacitățile noastre. Și aceasta a fost o mare greșeală. Rușii nu dădeau... Nu, era forma lor de constrângere și de presiune. Vreau să spun că, practic... La ce a folosit independența asta? A adunat glorie în momentele respective la ONU și așa mai departe. Poporului nu i-a folosit. Chiar Ștefan Andrei spune, a risipit pe Casa Poporului, pe tot felul, pe canal s-au dus resursele, cât beton a fost folosit la canal, cât ciment a fost folosit la canal, ceea ce însemna consumare de energie, frig în case și așa. Este o viziune megalomană. Dacă ar fi avut o viziune mai temperată, probabil că după 90 ar fi fost oamenii mai dispuși, nu mă refer neapărat la clasa politică acum, mai dispuși să se uite în spate și să preia de acolo anumite lucruri bune și să le ducem mai departe, așa cum au făcut alții. Dar noi nici nu ne-am uitat măcar ce s-a mai făcut, ce au făcut fostele state comuniste comparativ cu ceea ce am făcut noi. E o trimitere și poate răutăcioasă la Iliescu, povestește Ștefan Andrei, o scenă din Iași, când Ceaușescu primea scrisori, îi umpluseră mașina cu scrisori, le-au verificat ce scria în ele, lumea cerea case, apartamente. Și îl ceartă pe Iliescu, eu nu te ocup cu universitatea și cu teatru, în loc să rezolvi, ai institut de construcții, nu știu, tot felul de unități din acestea care ar fi putut să rezolve criza de case, deci l-a certat că nu... Nu-i convenea nici faptul că Iliescu se străduiește să fie foarte popular, să dobândească popularitate, mai ales la acești lideri de opinie care erau intelectualii. Cei care l-au cunoscut pe Ion Iliescu la Iași povesteau cum pe masa lui trona teancu de Parimaci, de Le Monde, nu că ar fi adunat el nu știu ce înțelepciune de acolo, dar dădea bine să arate că el citește presa franceză, că frecventa teatru, că imediat ce se încheia ora de lucru, care era cred că 4 ore atunci, își lua soția de mână și se plimba prin piețe, că avea un anturaj format din intelectuali, și Ceaușescu înțelegea că toate aceste lucruri îi creează
o anumită platformă, că se străduiește. Deci nu grija pentru oamenii fără case la pusă. Nu știu dacă putem, dacă putem să avem opinii foarte tranșante în această direcție, pentru că Ceaușescu era convins, el compara într-una, rămăsese la aceste comparații pe care oamenii s-au străduit să le uite. Cum s-a trăit în perioada interbelică la țară, vedem casele și astăzi, majoritatea în sate sunt construite în anii 50-70, este habitatul anilor 50-70. El avea în memorie habitatul lui din Scornicești, vedem și la muzeul satului, de fapt sunt case mult cele mai frumoase, o încăpere în care trăia toată familia. Mai departe, în mintea lui, un apartament de bloc trebuia să fie un lux de care trebuiau să fie mulțumiți și urmașii. Ori urmașii care s-au născut într-un apartament de bloc nu mai erau mulțumiți. Ei nu mai trăiau pe comparația aceea, mergeau și ei cumva ca și Ceaușescu cu cifrele de plan. Adică dacă la Ceaușescu productivitatea muncii în urmă cu 10 ani, normele de lucru ale strungarului din urmă cu 10 ani erau, nu știu cât să zicem, și peste 10 ani erau de 4 ori mai mari, și omul de rând avea... Vrea 3 camere măcar, exact. Mulțumesc mult, invităm telespectatorii să citească reeditarea, noul... Da, noi n-am vorbit mult despre politica externă, deși politica externă este subiectul principal în această carte. E un motiv în plus să ne revedem și vă așteptăm la deceniu să detaliem și cu mare plăcere de fiecare dată. Nu, cât de curând, pentru a vedea de ce îi se spunea Machiavelli lui Ștefan Andrei și cum acționa pe plan extern adevăratul Machiavelli din acea epocă. Mulțumesc, la revedere!